Incendiile de vegetație continuă să facă ravagii în Spania. Un tren de călători a fost cuprins de flăcări într-o zonă în care focul nu a putut fi stăpânit de autorități. 20 de pasageri care au suferit arsuri grave au sărit pe geam pentru a se salva. Două persoane au fost rănite grav și au fost transportate la spital cu elicopterul. Incendiul a fost atât de puternic încât autoritățile au luat decizia de a evacua locuitorii din zonă. Incendiile din Spania fac tot mai multe victime. Cel mai recent caz a fost cel al unor pasageri care s-au ales cu arsuri grave după ce au sărit dintr-un tren înconjurat de flăcări. Destinația finală a călătorilor era regiunea Zaragoza, însă flăcările care mistuiau provincia estică a Valenciei l-au determinat pe mecanicul de tren să se întoarcă din drum. În momentul în care au zărit pe geam flăcările, în rândul pasagerilor s-a instaurat panica. Speriați că vor fi arși de vii, aceștia au spart geamurile trenului pentru a putea ieși cât mai repede. Incidentul s-a soldat în total cu rănirea a 20 de victime. Printre cei cu răni grave se numără o femeie în vârstă de 58 de ani și o fetiță de 10 ani. Din cauza arsurilor grave, pentru salvarea acestora a fost nevoie de intervenția unui elicopter de urgență. Flăcările nu i-au speriat doar pe pasagerii trenului, ci și pe autoritățile locale, care în urma acestui incident au luat decizia de a evacua peste 1000 de persoane. În ultima perioadă, Valencia se confruntă cu tot mai multe incendii forestiere cauzate de valul de căldură prelungit din Spania.